Am venit normal unde îmi place mie pe lux și opulență, aici într-un resort foarte frumos la Mamaia. Exact cum mă simt ca la mine acasă, ce pot să spun mai mult? Servicii foarte bune, hotelul foarte frumos, totul ok. Mama, tu da, foarte special în viața mea? Asta știu, dar mă simt ca și în Turcia. Știu că pleci foarte mult în concedii. Păi cum ai ajuns să faci un concediu și în România? Păi da, eu să știi că merg foarte des în Turcia pentru că și mie și soțului meu ne place foarte mult. Și uite că am găsit și o locație care să semene cu Turcia. Și am zis de ce să ratez și litoralul românesc. Deci se poate și la noi să fie serviciile de calitate, să înțeleg. Da, sunt servicii foarte, foarte bune și chiar sunt foarte mulțumită de acest resort. Dar spune-mi, cu cine ai venit tu în vacanța asta? E, în vacanța asta am venit cu familia dragul meu, cu soțul meu, cu Rebecca, am venit cu mama mea, o să vină și sora mea, probabil și tatăl meu. Family time deci now. Deci este un concediu de familie, să înțeleg, da? Da. Păi oricum am avut numai concedii cu familia, iar în septembrie se va produce concediul meu preferat, doar eu cu soțul meu. Deci înțeleg că urmează un concediu ușor mai intim. Da, foarte intim. Oricum noi suntem intim și cu Rebecca, nu este o problemă, dar atunci chiar mă declar foarte intimă. Dar ai zis că urmează concediul tău preferat alături de soțul tău. Deci înțeleg că e clar unul dintre cele mai așteptate momente ale anului. Da, să știi că este foarte așteptat pentru că 4 vacanțe am fost cu Rebecca și crede-mă, atunci când ai copil și îl duci într-o vacanță, trebuie să execuți ceea ce spune copilul, adică să te trezești la ora la care se trezește, să te duci să mănânce la ora la care trebuie, să stai cu ea la piscină, la spectacole, activități, multe altele. Deci Rebecca a avut anul acesta 4 vacanțe. Te gândești să îi faci o surioară sau o frățioară, Rebecca, dacă tot merge singur? Wow, întrebarea asta mă tot macină, toată lumea mă întreabă. Nu știu ce să spun, chiar nu știu ce să spun, nu mă gândesc. Dar lucrați la asta sau nu lucrați? Nu lucrez, deocamdată nu lucrez, nu. Lucrez acum la proiecte mari. Ce fel de proiecte? Păi cum? Proiectele mari care mă așteaptă din toamnă pe micul ecran.